Pentru peștii mei frumoși, cei care știți, dragii mei, că aveți ascendent pești, dacă vă cunoașteți ora nașterii, ascendentul pești, pentru cei care nu cunoașteți nimic despre ora nașterii și v-ați născut în zodia peștilor, puteți să vedeți acest material. Nu garantez să rezonați în totalitate, însă ceva ar putea să existe. Iar pentru cei care își cunosc harta natală și știu că gradul 2 în Scorpion le cade în casa a noua, aceste informații sunt pentru voi. Voi veniți după o perioadă în care Lilita a stat în casa voastră a 8-a, casa foarte profundă, o casă foarte profundă, în care probabil a trebuit să scoateți multe mizerii de supreș, um, mizerii pe care le ascundeați ori voi, ori ceilalți cu care aveați o legătură profundă, da? Timp în care probabil vi s-a cerut o transformare profundă. Poate unii dintre voi ați trecut printr-o criză emoțională destul de uh, da, ați trecut printr-o perioadă de calvară în ultima perioadă, e posibil. Acum Lilith intră în casa voastră nouă și timp de 9 luni de zile va evidenția o fațetă excesiv de, hai să o numim, fanatică, pentru că cu Scorpionul în casa nouă, casa care ne vorbește despre filozofia de viață, despre religie, spiritualitate, studii înalte, există un cert fanatism în această casă. Și aici putem să vorbim despre o fațetă fanatică pe care tu o ai în legătură cu un modul în care te ghidezi în viață. Fără să observi dacă acele credințe fixiste, Scorpionul este un semn fix emoțional și când ceva intră în cap aici, în această casă a filozofiei, rămâne așa, rămâne, ca și cum nimeni nu poate să mai schimbe părerea. Și aici vorbim despre faptul că uh, tu nu poți să observi, este o casă în care, bine, nu neapărat, energia lui Lilith nu prea o putem observa unii dintre noi dacă nu am făcut o muncă personală cu noi înșine. Și aici este vorba despre uh, dacă tu nu observi că acele credințe fixiste pe care le ai nu se pupă cu realitatea, acum Lilith îți va demonstra că ceea ce tu ții cu din adins, ca fanatism, să te ghidezi în viață, nu va mai funcționa. Pentru cei care trăiesc într-un soi de dogme, dogme ce înseamnă? Am preluat, uite așa gândea mama și cu tata, sau mie mi s-a impus un soi de religie, eu sunt, nu știu, uite, ca să intrăm în tema religie, pentru că altfel nu avem cum, da, sunt creștin ortodox. Mă duc la biserică în fiecare zi sau în fiecare duminică, nu are importanță, da? Urmez cuvântul preotului, mă duc să mă spovedesc la fiecare săptămână, mă duc să fac mătănii și să așa, și viața mea e un mare haos. Da? Deci eu trăiesc într-un haos, dar sunt, hai să numim un sfânt, între ghilimele, că aici nu vorbim despre sfinți, însă vorbim despre o mască, o imagine, pentru că aici ce este la suprafață este o parte obscură, umbra noastră este la suprafață în ceea ce privește umbra, în ceea ce privește această um, um, imagine de uh, despre viață, despre filozofie, religie, dogmă și așa mai departe, da? Preluate. Aici sunt preluate, aici nu sunt învățate. Casa nouă este despre a învăța. De aia se spune că este casa studiilor înalte. În momentul în care, de exemplu, până acum m-am ghidat, ok, am fost fanatic aici, am fost fanatic, m-am ghidat ca tâmpitul după niște reguli, norme, dogme, religii, părinții, popii și așa mai departe. Guru, cred că așa se zice, nu? Guru spiritual, m-am luat după Buddha, după habar n-am, nu are importanță, ați înțeles ce vreau să spun, da? Dar eu n-am experimentat, da? Să văd, băi, ce zice gurul ăsta?
mi se potrivește mie, pentru că este un drum spiritual în care noi trebuie să-l descoperim. Nu este ceva care trebuie să fie fix. Dacă Buddha a zis la 5 dimineața te duci și te așezi așa sau renunți la tot ce ai și te duci în vârf de munte, cum a făcut el, de exemplu, tu crezi și renunți la tot ce ai și pleci. Asta este imaginea cumva fixistă sau imaginea negativă a Scorpionului când vorbim despre acel fanatism care nu are nici cap, nici picioare, pentru că nu există discernământ. Preluăm pur și simplu ideile altora și ne ducem și ne ghidăm în viață după ei și nu după propria noastră, într-un fel sau altul, da? Pe calea noastră. Lilith poate provoca în unii dintre voi o criză de credință, ca și cum, dintr-o dată, fie ea credințe spirituale, religioase, filozofice și așa mai departe. Se poate declanșa un haos interior care să te facă să nu mai crezi în nimic. Dintr-o dată îți cade tot, se prăbușește tot. Ca și cum, ok. Dacă nici ce zicea în Biblie nu era sau nu s-a întâmplat sau nu, habar n-am, aici vor exista multe tensiuni de genul ăsta. Da? Dacă respectivul lider spiritual spunea că trebuie să stau în poziție de loto la 5 dimineața sau să renunț la avere și să așa, acum rezultă că l-au prins, cum s-a întâmplat cu Osho, nu? Acum se rezultă că l-au prins cu... Deci o mare dezamăgire din punct de vedere filozofic, spiritual, o criză, după cum vorbeam, da. Acest haos are un scop aici. Casa nouă ne vorbește despre un scop. Totul în viață are un scop. Nu vine doar așa să te dea peste cap că vrea să te distrugă pe tine. Nu. Aici scopul, într-un fel sau altul, este ca tu să vezi întregul tablou. Da? Întregul tablou al ce? Al vieții. Nu doar partea îngustă și dogmatică prin care probabil te-ai ghidat sau viziunea îngustă pe care ai avut-o până acum. Acum e momentul să faci un pas către altceva, către a găsi tu acel drum după care să te ghidezi, nu să te mai lași ca și cum ai fi o oaie rătăcită să te ducă fiecare pe unde vrea, da? Eu aici să vorbesc despre astrologie, despre tarot, după aia te duci pe alt canal și te uiți la psihologie sau poate te uiți la aceleași lucruri, dar acolo se vorbește altfel și despre, nu știu, altcumva și tu începi să urmezi așa anumite credințe ale altora, pentru că nu sunt ale tale și nu ai propria ta credință. Aici este vorba despre a-ți găsi calea ta, a-ți construi propria credință, care să nu fie o credință pe care tu să o faci, din care să faci dogmă sau să te facă mai fanatic dacă se poate, da? Atenție! Pentru alții dintre voi, Lilith vă va răscoli pe unii dintre voi, pentru că Scorpionul în casa nouă aici este complicat. Da? E complicat în orice casă, însă în casa nouă cu mare legătură cu această parte de fixism emoțional. Scorpionul este un semn fix de apă. Voi sunteți un semn de apă, da? Aici poate fi vorba despre o mască de, cum am spus mai devreme, de sfânt, dar acel sfânt manipulator, da? Pentru că Scorpionul, energia arhetipică, scorpionică, este de control, manipulare și așa mai departe. Care probabil că nu ești conștient de ea, da? Poate că tu, nu știu, uite, manipulai, emoțional pentru a avea control asupra celorlalți, dar o făceai inconștient. E posibil ca unii dintre voi să fie avut aici un fel de obsesie de a fi salvatorul celorlalți, da? Pentru că în energia casei a noua se regăsește imaginea ghidului spiritual.
Dacă tu ai încercat să-i salvezi pe alții, obligatoriu, cumva, da? Ai încercat să fii martir, tu să te martirizezi. Aici Lilith te va obliga, într-un fel sau altul, să vezi o realitate care probabil te va face, într-un fel sau altul, să vezi că modul în care ai acționat, da? Ai încercat să-i salvezi pe alții ca îi ghidezi, dar într-un mod interesat, pentru că aici vorbim despre energia Scorpionului, da? De aia vorbim despre manipulare, control. Și Lilith îți va arăta acest aspect negativ la tine. Și aici vorba despre un proces de 9 luni de zile în care tu poți să faci o mare schimbare în tine, bineînțeles. Pentru cei care ați făcut o muncă interioară în lunile anterioare, Lilith vă va impulsa într-un fel sau altul să vă răzvrătiți, da? Pentru că înseamnă răzvrătire, protecție, nu, protest. Protest înseamnă Lilith. Răzvrătirea împotriva acelor persoane care v-au manipulat și controlat și care probabil că te va impulsa sau, mă rog, Lilith te va ajuta să ieși din acel mediu toxic. Aici pot exista persoane toxice. Dacă tu ai avut, de exemplu, parte de persoane care te-au prostit, te-au mințit, te-au manipulat mental și emoțional, te-au controlat și tu ai tăcut și ai înghițit, acum vei simți o mare furie. Și atenție, pentru că aici nu vorbim doar despre... Aici în niciun caz nu vorbim despre parteneri de viață. Aici putem să vorbim despre lideri religioși. Preotul. Te-a ținut preotul sub... într-un fel sau altul, da? Pentru că ca și cum, uite așa, tu erai într-o, hai ca să fim pe șleau, ca să ne înțelegem, că știți că mie îmi place să vorbesc, să fiu înțeleasă. Erai într-o căsnicie distrusă, poate violentă, de ce nu? Da? Sau nu contează, toxică, dacă vrei. Și mergeai ca un bun, cum se zice, enoriaș la biserică să vorbești cu popa, că era omul în care tu aveai încredere. Și popa asta te-a tot manipulat și ți-a zis că Dumnezeu nu vrea să se despartă nimeni, trebuie să fii cu capul plecat în fața bărbatului sau bărbatul să-și domine femeia. Habar n-am ce baliver ne spun popii, că eu am o mare problemă cu partea asta, da, spirituală. Nu cu religia, ci cu biserica. Da? Așadar, tot ce înseamnă manipulare din partea persoanelor care pentru tine au fost ca un ghid, că e el spiritual sau părinții, mama, tata sau alte persoane care reprezentau acest soi de ghid pentru tine, tu te vei răscula, da, în această perioadă. Pentru că Lilith te atâță. Lilith îți va arăta o realitate care nu are numai nicio legătură cu ceea ce mănâncă baliverne acești ghizi ai tăi. Da. Așadar, te vei răscula și, într-un fel sau altul, vei porni pe un alt drum. De ce nu? Alții dintre voi, sau unii dintre voi, puteți inclusiv să vă mutați în altă țară. Vă duceți și plecați în India, habar n-am, zic, nu. După alte filozofii, după alții, nu neapărat după alți ghizi, atenție, pentru că și aici puteți să continuați să fiți manipulați de alți ghizi spirituali în cazul în care voi nu conștientizați. Aici e nevoie de discernământ cu casa nouă, atenție, dragii mei, da? Așadar, dacă până acum ți-a fost rușine să ripostezi, acum Lilith te ajută să o faci și să-ți cauți sensul vieții tale particulare, adică tu ești o persoană care a venit pe această planetă să trăiască în felul în care își dorește, să-și pună
să-și împlinească dorințele care zac în el, nu să fie ghidat ca o oaie capie peste tot unde vrea altul să te ducă. Ideea asta este la voi, dragi pești, trebuie să vă, într-un fel sau altul, să vă impuneți acelor persoane care încearcă să vă bage în cap cu lopata că ce zic ei e mai bine. E un soi de individualizare. Mai ales că Neptun va ieși din casa voastră, da? Și va intra în berbec și aici e vorba despre nașterea unei noi persoane. A unui nou pește. Despre asta este vorba. Cam asta este, dragii mei, ceea ce eu am putut să simt așa pentru fiecare dintre voi. Nu mai am altceva. Vă pup, vă iubesc, ne vedem în următorul material sau tarot, vedem ce facem. Vă pup!